Bine ai venit la povestea despre vulpea foarte isteață și ursul care a poftit enorm la pește proaspăt. Ce a rezultat din asta? Mă veți întreba. Cu siguranță nimic bun pentru urs. Povestea ursului păcălit de vulpe. Fuga din fața ursului foarte nemulțumit. Colorare artistică. Combinații de memorie. Maestrul decorator. Pescuit. Combinații de memorie. Ai în fața ta o nouă provocare. Concentrează-te, adună-ți forțele și pregătește-te pentru marea verificare a materiei tale cenușii. Nivel ușor. Nivel greu. Joc nou. Continuă jocul. Joc nou. Ușor, ușor, dar nu e deloc simplu. Te vei convinge imediat. Ajutor. Ai în față un verificator de memorie. Aceasta nu este întrebarea cea mai simplă, dar sigur te vei descurca. Din vizuini ies animalele. Memorează ordinea și locul din care ies, apoi arată-ne și nouă ce ai văzut tu mai devreme. Să presupunem că mai devreme pe ecran a apărut o cârtiță, o broscuță și un cocoș. Ce trebuie să faci acum? Să precizezi vizuinile din care au apărut. Aoleu, unde mi-e capul? Când alegi vizuina, nu uita să folosești mouse-ul. Animalul ascuns în ea trebuie să știe că exact pe el îl indici. De la etapă la etapă, animalele indicate vor fi tot mai multe, deci va fi mai greu. Nu mai așteptăm să verificăm memoria ta. Startul jocului. Luăm startul. Super! Bravo! Bravo! Startul jocului. Luăm startul. Minunat! A reușit! Startul jocului. Gata? Start! Minunat! Bravo! Sunt impresionat! Startul jocului. Pregătește-te! Începem! Ești un adevărat maestru! Startul jocului. Să începem memorarea! Așa, da, oricine poate greși, nu te supăra. Startul jocului. Atenție, atenție, acum! Minunat! A reușit! Apasă aici dacă vrei să ieși din joc. Ies din joc. Nivel ușor. Nivel greu. Joc nou. Un nou joc. Curaj și fii atent la nivelul greu din fața ta. Brrr, sună înfiorător. Startul jocului. Să începem memorarea. Bravo, sunt impresionat. Startul jocului. Luăm startul. Ești un adevărat maestru. Startul jocului. Pentru memorare, start. Foarte bine. Minunat. A reușit. Startul jocului. Atenție! Citim. Nu a fost ușor, dar am reușit. Startul jocului. Atenție! Jucăm! Ideal! Foarte bine! Ai o memorie de elefant! Bravo!
Apasă. Yes. Nivel. Apasă. Yes. Colorare artistică. E timpul pentru jocul de colorat. Apucă mouse-ul și creează opere de artă. Înainte. Înainte. Tipărim opera ta, șterge imaginea. Înainte, înainte. Tipărim.
Înapoi. Înapoi. Apasă aici dacă vrei să ieși din joc. Povestea ursului păcălit. Fuga din fața ursului foarte nemulțumit. După cum îți amintești, ursul s-a enervat tare, tare de tot pe vulpe. Nici nu e de mirare. În final și-a pierdut coada cea frumoasă și, în plus, nu a mâncat niciun pește. Nu știu la fel de bine ca tine, dar am o presimțire că vulpea nu prea ar vrea să se întâlnească ochi în ochi cu ursul cel rănit. Din păcate, încă nu poți juca aici. Din păcate, încă nu poți juca aici. Fuga prin desișurile pădurii. Etapa 1. Lasă-mă în pace, ursule. Etapa a doua. Mă lași în sfârșit în pace? Sunt aici! Aici! Bravo! Ai reușit să fugi de urs? Să vedem dacă îți reușește acest șiretlic și în sat. Fuga prin sat. Etapa 1. Nu mai pot. Ți-am spus că te voi prinde. Acum să vorbim de coada mea. Fuga prin sat. Etapa 1.
dor picioarele. Te prind, te prind! Ți-am spus că te voi prinde. Acum să vorbim de coada mea. Fuga prin sat. Etapa 1. Lasă-mă în pace, ursule. Sunt aici! Aici! Te-am prins, viclean! Apasă aici dacă vrei. Ies din joc. Maestrul decorator. Ghicitorile ursului. Decorator de interioare. Designer. Decorator. Decorarea interiorului este într-adevăr un joc minunat, dar și o adevărată provocare. Sper că te vei distra foarte bine. Gata! Jucăm de la început? Scaune. Lustre. A ieșit bine? Ceasuri. Dulapuri. Dulapuri. Ai un real talent. Tablouri. Tablouri. Draperii. Ferestre. Bravo! Uși. Tapet. Ai un real talent. Tapet. Ei, super! Covoare. Covoare. Ei, super! Măsuțe. O idee foarte bună. Gata! Fantastic! Exact cum am visat. Apasă aici dacă vrei să ieși din joc. Ies din... Ghicitorile ursului. Bine ai venit în vizuina mea. Nu e prea frumoasă, nu-i așa? Sper că mă vei ajuta în decorarea acestui loc. Să începem, deci, distracția. Psst, ține minte că ursului nostru nu-i place culoarea roz. Mai bine nu o folosi pentru că altfel va fi foarte, foarte nemulțumit. Ce consider că ar putea lumina întunecimea egoistă? Scaun. Eroare! Mai ascultă odată cu multă atenție.
Ce consider că ar putea lumina întunecimea egoistă? Draperii, uși, tablouri, draperii. Aproape. Pentru că ghicitoarea a fost grea, mai încearcă o dată. S-ar potrivi câteva lumini. Ai vreo idee? Lustre, Mă intrigă ideile tale. Ce pregătești pentru final? Trebuie să fac ordine aici. Îmi trebuie ceva în care să țin diverse lucruri. dulapuri, Minunat! Îmi lipsea un dulap frumos. În continuu cineva privește pe geam. Trebuie să rezolv și asta. draperii, Se vede că ai stil. Interesante idei. Aici s-ar potrivi ceva artistic, puțină artă. Ai vreo idee? tablouri, Bravo! Să fie un tablou impresionist? Am sonerie, numai că nu am unde să o pun. uși, E o idee bună. Șemineu, o carte interesantă, relaxare. După părerea ta, ce obiect mai lipsește? scaun, Ei, un astfel de tron ar place oricui. Un astfel de scaun ar place oricui. Aici e cenușiu și fără culoare. Ce ar putea înviora acest interior? Nu am în gând un anume obiect, dar îmi trebuie altceva. tapet, Ei, super! Îmi place să pregătesc ceva gustos, numai că niciodată nu-mi iese pentru că nu știu cât de mult trebuie să fierb mâncarea. Ce pot să fac? ceasuri, orologii, Toți locuitorii pădurii mă vor invidia. Îți mulțumesc pentru ajutor. apasă aici dacă vrei să ieși din joc. Apasă. Pescuit. Cămările eroilor noștri sunt goale. Din fericire, există o salvare. Câțiva pești delicioși pot rezolva problema. Nu fără ajutorul tău. Demonstrează că ai abilități de pescar și prinde cât mai mulți pești. Nu lua în seamă cârtițele răutăcioase și mormolocii. Vulpea pescăriță. Ursul pescar amator. Etapa 1. Atenție la peștele stricat! Fugi, vulpeo, fugi! Atenție la peștele stricat! Atenție la peștele stricat! Ghinion, nu te lăsa și mai încearcă! Scrieți numele pe lista celor mai buni jucători. Ursul pescar amator. Etapa 1.
Atenție la peștele stricat! Prinde meduza! Atenție la peștele stricat! Prinde caracatița! Bravo! Puncte de 2 ori! Atenție la peștele stricat! Prinde meduza! Mai repede, mai repede! Atenție la peștele stricat! Etapa a doua. Atenție la peștele stricat! Prinde meduza! Prinde caracatița! Bravo! Puncte de 2 ori! Atenție la peștele stricat! Prinde meduza! Prinde caracatița! Super! Puncte de 3 ori! Prinde meduza! Atenție la peștele stricat! Prinde meduza! Atenție la peștele stricat! Prinde peștișorul de aur! Ghinion, nu te lăsa și mai încearcă! Scrieți numele pe lista celor mai buni jucători! Apasă! Yes.